Astăzi ne vom juca de Escapist. Nu știu dacă vă va plăcea, dar că mie îmi place. Am avut acolo și alte închisori. Și noi nu jucăm astea normale de pe joc. Noi jucăm DLC-uri. Avem aici DLC-uri, doar că eu vreau să evadăm astăzi din Alcatraz. O închisoare destul de grea, doar că nu e imposibilă. Poți să scapi. Aici ne punem numele. Ne punem numele cum vreau eu să cum îmi place mie să mă mai numesc. Aici îl avem pe o să iau și YouTuber. O să iau și alți YouTuberi la care mă mai uit. Aha. Mai ales la The Escapist, l-am pus pe primul la care mă uit. Mai pun YouTuber de care mai știu, la care mă mai uit. Ia, vă place? Vă place numele ăsta? Nike, gata, pun Nike. Adidas. Puma. Ăsta e... am mai auzit de el. Edgar. Că e negru. Bine, nu Edgar. Cine este filmatul? Nu, să-i deosebesc așa. Că sigur o să am afaceri ilegale cu el. Așa. Cine ești, mă? Cine ești? Cine ești, mă? La 10 abonații să-mi ia, la 10 sau 15 abonații să-mi ia răfață, să-i zic să strânge mai repede. Deci, aici avem la un YouTuber la care chiar mă uit destul de mult. Midas, de pe Fornite. De pe Fornite, mă, Midas. Marius. Dică. Dică, mă! Riz. Nu știu. Așa. Nu, cu asta. Deci, Daviduță Daviduță. Voiam să pun Daviduță Bombuță. Cuță. Daviduț Cuț. Daviduț Cuț. Daviduț Cuț. Ești. Hai și-l spic pe ești negru. Speped. Uite și-l speped. Garcea, mă, Garcea de la Rafaelas. Stewardeză. Slider. X-Lader. Sinner.
Bro. Geaca de piele. Asta e geaca de piele, fine. Geaca piele. Hai să zicem și un brawler din Brawl Stars care mi-a picat ultimul. Păi știi, facem ultimii brawler. Ăla mi-a picat ultimul, Angelo. Dog. Și asta în interval de 4 zile. Toți 3. La ăsta îl lăsăm așa, Pierre. Și ăsta. Greu, că am uitat cum îl chema. Deci Angelo, Dog. Ah, da, Bonnie. Că nu prea mă joc cu ea, dar nu știu. Gata. Începem. Știu că a durat cam mult. Salutare, oameni buni, azi că mai atras. Wow! Acum merge. Gata. Gata, sora mea, gata. Trebuie să mai mi-aduc aminte puțin cum se joacă. Dar vă prezint vouă puțin episodul ăsta. Vă prezint super puțin. Deci îmi pare rău, vă voi prezenta super puțin. Că nu mai știu, ăsta Nike are o părere cam proastă despre mine. Deci dacă mai găsesc rețete, stați puțin. Dacă mai găsesc rețetele alea, sunt șmecheri. Sunt cel mai șmecheri dacă mai găsesc rețetele alea. Deci dacă eu le găsesc, sunt cel mai șmecheri de pe planetă. Oaleu! De când nu m-am mai jucat? De când nu m-am mai jucat, bro? Bro! Nu este bine. It's not okay. Aoleu! Aici nu știu sigur. It's not okay. Chiar nu e foarte ok. Nu. Fix. Nu nebunesc. E după asta, cred. De când nu m-am mai jucat. Nu mă întrebați, vă rog eu. Chiar nu m-am mai jucat de foarte mult. Dacă găseam pozele, nu le-am mai găsit. Frate mie, nu le-am mai găsit. Nici. Dacă nu le zic, nu se face. Mai caut o dată. Să mă atent. Nu prea are rost. Da, n-are rost. Știu că îmi trebuia lighter-ul. Nu stau, mă, sunt deștept rău, am aici, că am mai făcut. Sigur am mai făcut. Deci, utility key, mod, molten plastic. Chocolate, îmi trebuie și cap lighter. Îmi trebuie patru. Îmi trebuie și asta. Cred. Nu asta îmi trebuie. Selfie mod și mult în plastic. Nu asta îmi trebuie, mă. Mult în plastic și wood of plastic și wood of fate. Deci comb sau toothbrush și lighter. Talcum powder și toothpaste. Asta le faci ușor. Mai bun, dar nu e așa. Gata, șef!
luptă și fun. Cum așa să nu se supere milițienii pe noi, că dacă pierdem, pierdem. Milițiene. O să am 99, nu? Deci dacă nu-i plin pe ăștia pe aici, am 99. N-am. Deci pot să-i plimbi pe ăștia prin toată închisoarea, nu e vina mea. Nu trebuie să murim, pentru că dacă murim ne scade bani. Și în jocul ăsta am prea să dorești să mori, zic eu. Mai du-te încolo. Du-te încolo. Altă viață! Altă viață! Altă viațones! Cred că le-am găsit pe toate. Deci dacă nu le-am găsit pe toate, nebunesc. Că știu ce. Ah! Mai trebuie inteligență. Le las aici, la mine. Comb! Să am de la un test. Comb sau toothbrush? Toothbrush! Comb! Normal comb. Comb și lighter. Na, am terminat. Ai, m-a omorât, dar era și rău didacticul ăla. Ăla era bunicel, nu era chiar foarte bun. Nu m-a ajutat la evadare. Da. Problema e alta. Stați puțin. Adică barbu. Am uitat care era a mea. Serios? Aici. Tube of toothpaste, talcum powder, comb. Lăsat. Mă duc să faci. Nu trebuie intelect. Nu suntem destul de deștepți. Aici obosim, deci sperăm să nu obosim prea repede. Da, problema este că asta va fi ultimul video pe azi, dacă îl vedeți. Și... da. Sau poate nu va fi chiar ultimul, nu mai vedem. Cât intelect am? Puțin rău 40. 37 am. E puțin rău și 40, da. O să fac până în energie, nu e vina mea. Deci jocul este foarte șmecher, dar o să le am multe chei. Și îți trebuie... Mă, ce mic sunt. Voi face ziua următoare asta, sper să nu uit. Să nu ne caut... Da, stai, poate să ne caute, nu mă interesează. N-am nimic ilegal la mine. Trebuie să caut aia. Nu e vina mea, șefii milițieni. Ce să caut? Hai, deja m-a ars. M-ați ars, nehaliților, deja. Opa! Opa, nehalite! Opa, nehaliților! Avem și top metal, dar nu trebuie. M-a prins, nu e corect. Când văd obicei sunt cele mai bune lucruri, doar că nu prea e. Nu prea e. Stai. Ești la mea.
Așa. Trebuie să căutăm ceva destul de important. Dacă nu e găsit, să ne mulțumesc. Mamă, nu mai știu. Știu unde sunt. Mi-am adus aminte. Era curtea asta mare și aici erau jocurile. Da, știam eu. Mâine trebuie să-l batem pe Hating. Ca să câștigăm, ne trebuie, ca să ieșim de aici, pe lângă că ne trebuie să... Pe lângă că ne trebuie alte 2 chei și alte lucruri importante, ne trebuie și $250 pentru că Alcatrazul este pe o insulă înconjurată de apă. Și trebuie barcă. Și este un polițist corupt. Asta este polițist, este un polițist corupt care te ajută să evadezi pe $250. Și noi nu prea avem. Asta este marea problemă. Avem materiale pentru cheiță. Dar cred că va cam ajuns, sincer. Dar mai stăm. Va fi un video mai lunguț, puțin, pentru că trebuie să terminăm ziua. După avem o zi. Deci, da. Care se bate? Aveam eveniment. Sunt deștept rău. Hai, dă-te. Ne riscăm. Uite. Gata. Gata. Bolsist. Da. M-a rupt. Voi scăpa de... Acum dacă mă duc la ei o să mor. Dacă mă duc acolo, iarăși pe măstra asta. Am fost. De ce nu m-am dus să las într-o celulă? Aia. Am întâmplat. Mă trebuie niște mușchi. Mușchi. Che. Nu se dispane. Nice. Ne lasă ăștia singur. O să trebuiască o dată și o dată. Deci... Jordan. Contrabanda. Nu să facem contrabandă, șeful. Contrabandă, nu trebuie să... Dacă putem nu ceartă și pe mine, nu mă ceartă. Oh, costor, no again. Last thing, you wanna do it? No. Okay. It's a costor. Yes! Book, bun. Ce e bun, mă? Care e bun, mă? Asta, nu? Da. Oamenii cred că e polițista. Scau puțin, că dacă n-am ce să-i fac lui fratele.
Știu cum facem. Au reparat bugurile, nu? Le-au reparat. Nu l-au reparat. Bine, l-au reparat că puteai să treci de ușa aia cu corpul. Acum nu mai poți, l-au reparat parțial. Băr. Îi dau una. Ăla avea armă. Ciclană, mă. Ciclană. Ok. Toilet paper. Imediat îi dau. Stai, mă, ceva. Nu, asta-i cire. E încă. Trebuie să... Ba trebuie să-l bat. Ceea ce nu voi face pentru că n-am tupeu. Cine? Imediat voi închide acest videoclip foarte frumos. Îmi băgăm la 11, deci dacă mă controlează, mă bănesc. Roll call ar trebui să înceapă când vine al 3-lea polițist. Sau la și 22. La și 21 de obicei, dar... Garcea. Sigur are slider. Știu ce zic eu că are. Gata. Sure. Goodbye.